Unde e asta? Mai nou. Aia nu-i primăria, mă? Pe primărie. Bă, eu am spawnat-o. Pe primărie. Aveți grijă. Trebuie să luăm biserica. Mai mare. Da, e funul. Nu pot să dau plancul de nou. Nu, nu mergem. Poți să mergi așa. Prea mare, bă. Dar nu e coaie, da, asta e parcarea roșie, nu e primăria. Da, e la parc. La parc. S-a parcat toți la sută. Ai... Tărpul turcu ăsta, da. Hai că mă duc pe autostradă. Ne domine Turgu. Pe el. Mă suge târpul. Pe mine lasă-mă aici, Ado. Ai pus. Stai, știi să pus să ții bani. Coaie, dar eu nu văd din cauza copacilor. Nu, eu nu vin în parcare, îmi bag pula. Ia parcare. M-am înșelat, Loreș, bă. 3 zile. Și-a luat bani? 3 zile. O gabuz. Păi și întrebarea mea acum, ce se întâmplă? Că... Da, mă, dacă Nu, că... E bugabuz pe aia, nu e de cod. Știi mai a 3 zile, mă pui, eu sunt de bani de 3 zile. Păi plătește-l și hai înapoi. Sincer, cu aia, al picul mea, îl plătești și intră înapoi la tărm. Mersi, vreau. A, PP-ul cu aia, bun. Și ai PP-uri. Da, Nu, dar nu-l plătești. dacă nu-mi faci, stai că mă duc pe card acum și vine înapoi și le mai fac aia cu scara. Ca să fie 7 zile, Dacă vrei, dai un caun să ai. Un cadou. Păi cum le dai, că nu sunt server? Nu, după ce fii, dai. Nu, pe gen să plătești următorul ban. Ar putea să le țină. Facem chetă, mă, ne punem toți pe tur la ambulanță și facem pușuri. Ăsta se apuce de așa, asta, poate să-i supere. Le plătim de la partenerii. Deci 90 de mii șanse. Pune checkpoint a Dotke. Facem acolo o cutie de aia, cutia banbanului. 5 euro am banul. Și ca e, păi mai scump a plătit să facem am bani. Deci și mai scump ai dat pe hack ăsta. Scumpul mult, bă. Da, mă, 3 zile. Pentru baga pus pe Că n-ai mă pe 3 ori. Ba da, acum îl cumpăr. Bă, da, adevărat că deja, gen, păi știu, nu s-a păcătuit cu reportul. De timpul arului, dar Nu, că probabil nu are reportul în timpul orului, dar abia acum s-a dat acum, știi? bă, rărește. Eu am curat și ăsta în scanare. Nu mai durat, că... Am curat și umarul trecut. Nu, că acum 100% o să te puțin cu ochii pe noi, o să te aspect cu porturi, corect. Mi-mi place cum îți mama trucul. Bă, nu mai săriți de pe scara aia. Da, mă, de-aia pierdere. Sincer, de-aia pierdere, că sărau ei nu știu, de 3-4 rupi acolo pe scară. Nu pe erau morți. Erau bei, era baby acolo. Bă, că se... Trebuie să-i parcă. Tate, scuze. Vai de pula mea, vai Mamă, de ce Scuze, pula mea. stati. Scuze, stati. Uai, ce le-am Dar mă făcut. măra ăla. Mai e unul acolo. Hai cu mine aici, după colț. Nu, mă, ce am de A luat. aia, cava și... Am aruncat și Până eu a din venit garaj. noi. Mai încă, nu mă, iau. De pe luna. Cu mine. Eu nu trag în tine vere, ce ai? Nu vreau mă, cred că e fiscal tău. Unul la intrare în parcare, urcă în parcare acum. 1,60. Avea ceaca mea. Cabana 1 kg. Băi, se pare rău. Ține-mă... Ți nu știu de ce întrebi, Antonio, că tu nici măcar nu știi cu aia. Să-și noteze și el, mă, să scrie pe caiet ce ai cu el. Cine dracu omorât pe al nostru? Eu l-am făcut la post. Mă, că... Hoții, Turcule, bă, uite și spate, bă, turcule! Am intrat, hai, ne auzim. S-a urcat unul pe parcarea roșie. Nu mai e. Cum coaie, că abia am coborât de pe ea, cum urcă? Mai. L-am omorât, dar mai știu eu. Încă 2! Încă 3.
Eu intrat de Bă, intră erori, ești intră erori. Amuzantule, te pup. Gata? Ce mult a durat. O venit Vei acum veni înapoi, Rareș? gata. Nu, că a ieșit de pe Discord. Zici că eu da bani 3 minute. Eu l-am mai pus să plătească ambanul decât banul. Cât a fost ambanul? 5 euro, parcă. 9 PP-uri. Păi 3 ori 7? Nu. Bravo. 300 de PP-uri. E da greu. Nu mă, 300 de parcă. Folosesc și eu un voucher de... A venit Slate aici, ce dracu? Ce face Slate? L-a chemat Adiți, că e blocat în ăla de... Îl bagă în taxi. A venit Slate. Doamne, Liga, ce bun ești, Ligale, ce bun ești! PP. Eu credeam că ăsta e mort. Ce bun ești, Liga! Uite, mă futește. Cine nu? Chiar. Mă. Băi, stau în animație de drugs de 2 minute. Nu mai iau heal. N-am apucat să dau animații. Așa trag în late. Bă, dar cum apare Roro ăsta lângă mine? Botul în gură, ce norocosi. L-am omorât pe Slate. S-a urcat doar cu 4 bărbați sus pe parcarea roșii. Nu vă faci. Băi, băi, și eu sunt în animație de drugs. Ăștia nu mă omoră, da. Mă omoră pe mine. Am dat Dar ți-ai kick. luat pe counter. Câți morți mai fi, știu că. Din spate. Ăsta pe motor. Tot în parcare, câți erau în parcare? Mă, da, uite mă ce Hai au. unul jos. What the fuck? Ce-a fost asta cu aie? Mamă. Ce mă? A intrat unul cu motorul, e 10-11. Stabiliști. L-am văzut. Vrea să dea spre parcare. Băi, au murit 3 de parcare. Am pictat. Băi, mie mi s-a buguit ăsta, eu nu-i văd pe ăștia. A, și Gen, m-a eu le pictat. văd tractările invizibile. Mamă, coaie, mi-a dat media asta 2 prin cap cu pistol 50 Și mie tot. la 100 de metri. Păi acum omoră și pe mine, Mede. Mie mi s-a buguit Tot ăsta așa. și eu i-am văzut invizibile. M-am văzut pe neoglanțe de nicăieri. Tot ascuns, stai mă. Bă, dar trage Mede ăla. Dar nu le mai suferiți, că ai văd el ca lumea știe că e cu suferințele astea. E Roro, mă, e liderul meu. Calmează-te. Că nu mă iau de oricine. Minte. Iartă-l, să-l ierți puțin pe text, că ăsta e puțin mai tiltat așa, mai... Eu niciodată. Mai așa, cu joc cu el. Eu genul mai tăpămăt la ocazional. Tu așa, gen, cu joc cu prostule. Adică vezi că îți cantare. Așa e. Ce? Vezi cantare, adică vezi că s-ar Cantare. Nu știu de ne trage asta cu aia. Lângă Get Gift, prin zona aia. Ca prea rapid. A intrat în o parcare. Vai, ce accident au făcut ăștia catastrofal. Eu nu urcat pe clădirea din fața la parcarea roșie. Accident catastrofal. Opel accident, bară spartă, far spart. Fără spartă, a? Ca și doamna Măta. Băgați-aș moie de libidino sub puli. Libi. Definește libidinos, adiță. Tu. Nu, prin cuvinte, nu prin nume. Nu știu ce Bă, știu ce înseamnă, dar nu pot să Știi ce defin. înseamnă, dar nu Bă, folosește. știu ce înseamnă, dar nu pot să defin. Păi ce înseamnă asta, vreau să zic? Cuvântul tale. Cum vrei tu? A venit cea profa de română. Bă, ce-a sărit? Mamă, ce a tras Hexa la mine, care m-a salvat? Ah, Tox.
ia, Mamă, vor le cu spatele cu aia. Care a făcut iară bug cu scara? Că l-am văzut unul cu Eu am scara. făcut, dar fără să vreau. Dar cum vine, mă, bug-ul ăla? Nu știu, bă, dar fără să vreau, am făcut apana. Vine din încheietură, n-am vrut. E reflex a fost. 3 pe clădirea aia verde. Mamă, și acum urcă scara cu cititor, incredibil. Apoi Ezu se plimbă pe lângă mine cu maneaua coaie. Bă, Ezule! Eu nu pot să mă uit pe telefon cu aia. Mamă, cum stă mete cu shotgun-ul la scară. Mulți pe clădirea aia verde, mulți. Mă, uite mă cum vin, bă, ăsta-mi bag pula. N-am o soartă tărful ăsta. Ce dracu avem de bord? Păi dau baby acum sau... Bă, Mafia. cum, mă? Baby, că mafia nu cred că mai încearcă. Sau THC, mă, dacă mai și... Mamă, mi-e frică dacă ne dau ea. Bine, v-am zis, baby, nu știu dacă vor neapărat tărful de pe cât vor fi mai cu noi. Dacă vedem acum din clipe făcute de ea de la Baby, iar cu un miliard de clipuri cum au făcut ăla, să întrebăm dacă vor și semnăturile. Câte un autograf acolo, că... Dar eu vreau să văd, dar încă nu mi-a răspuns asta la tichia-mă. Dar dacă refuzi POV, direct ban? Sau... Da. Depinde Da. și de POV. Depinde și de filmarea dopuneală de îi face... Da. Da, e un pov nenorocit, pot spune. Ce am trimis eu pentru ăla e POV nenorocit, dar dacă nu pune POV și ia bani 60 de zile pentru chatting. Cel puțin așa ar trebui. Gata. Dacă se bagă prins, îi dau direct mesaj în privat. Și lui și lor ăsta. Coaie ăștia numai pe la spate mă omoară, efectiv. Când vine o bis în stradă. Nici mie nu-mi plac nefuri. Eu nu l-am Așa mai old money. Davide, Ui, sunt în spatele vostru. vine bis în stradă. Că vreau să mă duc pe live-ul lui. E normal, copil de 14 ani ce poate să facă. Să o fupă măta. Aoleu. E mă, cu mama e bătrână, mă, că e pula lui Fisu. Toate asta, mede decât campează cu shotgun-ul la Oscar, atât face. Am 0 cu 0. 5 cu 4. Fata, mă, și ea, mă, ce-am. A urcat. Da, și cu ce? Asta, băi. Le pune o oră de filmare. Pot tot. Bă, stop, băi. Eu de ce bate mede? Băi, Vine mașină full spre spawn. Cu scud am luat toate mult. Doamne, cât de slab sunt ăștia, coaie! o băgăm în revă pe mede, că trage bine. Trage bine, trage mai bine decât ăștia, crede-mă. Și am intrat efectiv în open. Da, mă, băi, dar și poziție bună, băi. Că stă pe clădirea aia și vede doar... Are pula mea. poziție. Bă, ești la ban! Cine și-a luat bani? Ce ai făcut, mă, nebunule? Bă, fii atent. Da, Îți dă avea 30 30 cu 2. Bă, fii atent să pui muzica aia lui Ion.